Salutare și ne-am găsit la un episod pe acest canal. Astăzi o să jucăm Overcooked. Și acest joc este pe bază de story. Well, this is it. Acesta este sfârșitul lumii. Bestia s-a apropiat și trebuie să ne mișcăm. Eu zic să începem pentru că deja o să-mi vorbesc în continuu și n-am ce să fac. Noi suntem, cum ar veni, cei care depind de Onion Kingdom. Kevin are dreptate, trebuie să ne muncim împreună ca să batem bestia. Voi simțiți asta? Nu o simțim, vedem. Mamă, sunt singură și joc două caractere, cred că. E o spaghetă. Efectiv o spaghetă. Te-ai vârpechici. Trebuie să ne mișcăm rapid. Ok, deci pe shift mă mișc. Stai acolo. Nu! Nu știu pe ce dau boost. Ok, bun. Ok, o să iau mai multe și o să-i pun aici ca să le tai tipul asta. Ok. După farfurie eu dau. Ok. Cred că e un pic a durere de cap pentru voi, dar mi sorry. Ok. Punem aici. Și joculeț în care trebuie să faci mâncare contra timp. Și câte puteți vedea, mai am 46 de secunde. Ideea e să faci cât de mult poți, faci bănuți și să faci și bănuți. Faci stele, cum ar veni. Nu, pe jos. ...20 de secunde. Lasă roșia. Ok. Nu mai avem timp de altceva. Vrei o roșie întreagă? Ia o roșie întreagă. Nam, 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 nam. The beast cannot be satisfied. Bestia nu poate fi satisfăcută. Intrăm în portal. Asta este o ceapă care ne dă comenzi, adică nici nu mă miră. Greeting friends. Bine ați venit, dar doar eu. Sunt doar eu, cu două persoane. Ne zice că nu suntem destui de buni să gătim. Ne-am dus în 1993 și trebuie să facem mâncare tot Kingdom-ul, tot prin tot ăla, legatul. Și ca să salvăm trebuie să ne pregătim skin-urile. Dar nu știu... Știu că gen... Trebuie eu un control să dai boost. Și nu știu pe cât.
Să vedem. Că eu nu joc de pe controller. Deci zice că nu înțeleg. Nu putem vorbi pe joc. Da, chiar nu știu. What? Ok. Nu înțeleg de pe ce dau boost. Asta este o problemă. Da, o să revin după ce îmi descoper, pentru că nu am habar și nu vreau să mă plictisesc. Deci, așa să poziționăm pe piticii ăștia, fața la cameră, țin de mână așa. Și am să revin cât și de curând. Ok, ne-am întors. Am descoperit, era alt. Haideți să facem primul. Deci trebuie să facem supă. Ok, deci o să mă duc cu ăsta aici. Și o să-mi dau urma de ceapă, pentru că văd că nu mă dă asta. Între timp să iau și să tai. Nu asta. Tai, mă. Pe moment ce mai creștem nivele, o să avem și se arde ciorba. O să avem și șoareci care ne fură lucrurile din tigaie. Ironic. Ne fură și tigaia de ori. Capim. Să luăm de pe foc. Dar din ei... trebuie să spunem și vase. Nu, am pus pe jos. Ok. Ok, aici să mai punem niște ceapă. Ok. Să punem și vase. Ok. Se poate arde și poate să ia foc. Ok. Nu te arzi, stai liniștit. Ok, hai că reușim. Ne descurcăm. Ok, să-mi dau de muncă. Nu te arzi, stai liniștit. Trebuie să iau, am ales.
că nu mai avem timp, deci doar duce un pic, cred că. N-am timp. Mai încercăm. Iau! 92 de bonuți. Am făcut 3 stele, ei! Ok, să vedem. Nivelele nu sunt la fel. Și vă dați seama, sunt multe. Dați, multe nivele sunt. Am și Overcooked 2, deci dacă îl terminăm nu este nicio problemă și dacă vă place, continuăm. Of. Să vedem ce reușim să facem. Ok, deci o să-i pun asta. Nevoie de roșii. Ne punem 2 roșii aici. Ok. Ok. Du-te! Da, și asta o să ne facă ei, o să ne împiedice. Ok, că se arde și nu am ce să-i fac. Pune-mă pe foc! Ia uite-mă, uite-mă la el. Da, așa să ne dăm de lucru. Oh, două pui mei. Stai așa. Tai ceapa asta. Nu știu cine mănâncă supă de ceapă, adică să fim serioși. Ok. E foarte greu. Cred că o să înțelegeți cât de greu e. Ok, nu mai am nevoie de roșii atât de mult. Ia-o și două. Nu este mult mai ușor, dar voi când vedeți ce scrie pe CSM face live. Și sunt... Ia-o, mă, și pun-o la făcut. Nu uite, mă. O să mă și lovesc. Nu e problemă de asta. Nu prea stăm bine cu urmăcii, în orice caz. O să spăl. Da, asta! Dă-te la o parte. Dă-mi ceva. Dă-mi o ceapă. Mamă, cer pe sine, că nu dau ceapă singură. Știți, era o vorbă. Ups. E mult mai fain în doi, sincer să fiu. Îmi place mai mult. Dar, dacă nu poate, nu poate. Expira asta de ceapă. Tai din bani dacă expiră. Cred că mai am timp. Da. Of, doar 88. Sper să fie bine. Sper să fie bine. E rar. Lăsați că e ok.
Dacă ne-a dat 3 stele. Mergem pe apă. Wow. Nu am jucat înainte. Să ne facem un raton. Facem un raton și ne dăm de mâncare la oameni. Ciuperci. Dăm ciuperci. E ciuperci. Nu pe jos. S-a scap necrotile. Nu. Uf. Ok. Dacă aș putea să iau și ceapa asta. Ok. Opa, așa. Mai luăm o ceapă. Luăm aici. Vino și feliază între. Of. Îi spunem roșii aici ca să nu se ardă. Niciunul nu feliază. Pune jos! Vai, ce aproape a fost! Of. Ia-o tu, du-te, pune-o. Ia-o, pune-o. Adu roșia. Pune-o. Adu ciupercă. Ia-o pasta, pune aici. Îmi va picioarele. Ia-o, du-te. Că expiră. Perfect. Ia-o, pune-o. Stea acolo. Ok. S-a terminat. Ia-o, pune-o, bag-o. Livrează-o. La picioarele. Să băgăm roșie. Tai roșia. Îmi pare rău. Tai și tai acolo. Du-te că se arde. Aici trebuie să o termin. Ok. S-o fi aruncat acum la cușă de gunoi. Nu mai am trimisiunea asta. Termină feriat aici. Tot 88. Dar mă descurc. E foarte greu așa în sincron. Mai faci, nu știu. Hai să mai încercăm o dată. Trebuie 100. Am fost aproape totuși. Mă scuzați că sunt răcită. Tu apucă-te de tăiat.
Se arată ceapa. Da. Ok, asta să iau jos de pe foc. Ok. Ok. De jos. Ok, aici mai am nevoie roșii. Iau, pun să se schimbe curând, mergem rapid, fain frumos și tot nu mi-am luat. Trebuie să o iau cu mine. Să le pun aici, că dacă nu o să le folosesc deloc. Ok, să mai am nevoie de ciuperci. Nu pe jos. Ok, bun. Mirror. Ok, încă una mai trebuie să fac și reușesc să iau 3 stele. Haideți, știu că putem. Lasă-mă să intru. Ok. Bun, gata. Hai să ne batem între noi. Vreți? Uite așa ne batem. Opa. Să vedem cum arată nivelul următor. Ce interesant. Cred că facem hamburger aici, din ce pare. Dar nu știu, chiar nu știu. Dar o să ne descoperim în episodul următor. Eu am fost Sherry și sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un comentariu și să-mi arătați susținere și că poate mai vreți să mai jucăm acest joculeț. Mi se pare destul de simpatic și un pic de poveste și tensiuni și toate. Eu am fost Sherry, v-am pupat și ne revedem data viitoare. Pa, pa!